Și bine v-am regăsit la un nou episod din nou. Astăzi o să ne jucăm cu un invitat surpriză. Îl cheamă Ianis, e un foarte bun prieten al meu. Și o să ne jucăm stai să scriem aici, să dea play. Alias cu el. Uite, a început. Și apropo, nu uitați de like, subscribe, clopoțel și share dacă mai vreți să-l aduc pe canalul meu. Nu pot să vorbesc cu el pentru că se aude doar el. Am testat asta înainte și se aude doar el. Jucăm Alias. Ia uitați, eu o să mă de Serdigal în warm-up. Și asta, echipament. De fapt, ca să nu mai pierdem timpul, revenim din meci. Nu? Da, revenim din meci. Am revenit, începe meciul. L-ați văzut acolo pe Anis, n-avem bani, deocamdată. Și mergem. Mamă, a dat flash. Planting. Planting. Am plantat bomba și nu m-a omorât. Cum l-am omorât, nu cred. Așa ceva. El e puțin mai bun decât mine, dar cei că și-a schimbat, așa mi-a spus mie, și-a schimbat ținta și acum e mai slab cu altă țintă. Uitați, ținta mea este verde și e bună. Nu știu cum se schimbă ținta, dar nu. De ce face ăsta, mă, aici? V-am spus că este mai bun decât mine, nu m-ați crezut. O să apelez la domnul AK-47, că altfel n-am cum să-l bat. Îmi dau pe aici bombă și mă duc pe aici. Am gândit-o pe asta. Ia uitați-l! Nu luați în considerare că mă bate, adică asta a fost doar de încălzire. Adică voi nu știți cum sunt eu în realitate, bat pe oricine. Mi-au beretas ca ultimul slab. Ca să vă arăt că pot. Dacă voi credeți că puteți să-l bateți pe Ianis, care îmi dă 2 flash-uri, nu știu cum, mi-a luat 2 flash-uri, scrieți-mi în comentarii dacă credeți că puteți să-l bateți pe Ianis, că e foarte bun. Asta mă cam las acum, că sunt... Uite că viața mea. Adică ce șanse am dacă el îmi ia jumătate de viață dintr-un hit? Nu mai are nicio șansă. E deja 3-1. O să terminăm repede episodul acesta. Da? Așa. Și dai drumul. Mama, nu știu ce se întâmplă, olou. Ce-a făcut, mă? Uite, am prins acolo un pic că arată. Nu, până aici. Gata.
S-a dus. Mi-a luat și acau runda trecută. Nu vine să cred. Eu nu las acum, dau totul posibilul, dar eu dacă sunt slab, n-ai ce să faci, adică... Îl aud. Unde că l-aud? Îl aud, am zis. Și... Nu cred așa ceva. I-am dat 97 damage. Ok. Acum n-are nicio șansă. Mi-a luat auto, nu se mai pune ca legendar. Nici nu-mi trebuie armură, nu trebuie nimic când merg cu o asemenea armă. Doar 2 hituri îi dau sau unul în cap și moare. Ia uitați, îl bat. N-am mai putut să trag. Nu vine să cred. Că n-am mai putut. Se schimbă echipele. Nu-mi place asta deloc. Vă spun sincer. Cred că o să mă bată 5-2. Doamne. Vă place skin-ul ăsta pe pistolul meu? Uitați. Acum eu mă duc pe la el, prin bază, normal. Pe la el prin bază mă duc, mă. Mă duc așa pe... Mă duc așa. Îi dau la mea, fiți atenți. Bomb has been planted. Nu. Incredibil. Nu cred că mai are sens episodul, pentru că clar mă bate, mă usucă, efectiv. Ia fiți atenți. Mă urc aici la el, fără frică. Mă duc, că trebuie să mă duc la rat. Da, m-a cam omorât. Nu vi se pare că m-a cam omorât? E cea mai slabă armă din lume. Că n-am bani, adică trebuie să înțelegeți că n-am bani. O să fie ultima rundă a mea, că nu-l las, bă, nu las. Ia vedeți aici cum îl aștept. Are AK, dar ce să-i fac cu AK-ul? Adică are AK, ce șanse am cu AK-ul? Adică voi nu știți cât de dacă nu vă jucați jocul, voi nu știți cât de puternic e AK-ul. Da. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați de like, subscribe, clopoțel și share dacă mai vreți alte episoade de acest gen. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!